bine, mai bine mă uit la șef, la cuțite, că nu știu la ce să mă uit. Ia că văd... A, nu trebuie să luați asta. Ia să văd ce face Irina. Irina! Dar ce faci, fă, fată? Ia dă-mi telefonul cu a. Irina. Ce vrei? Irina, dă-mi telefonul cu a să... Pe ce te uiți? La băieți! Irina, nu te la băieți? Da, ce treabă ai tu, mamă? Irina, dă telefonul, dă! Nu vreau. Dă telefonul. Dă-l. Dă că ți le-ai forțat. Bine, ia. Păi de așa fel faci tu, mamă, mă. Rușine. Tableta am voie măcar. Te mai uiți tu pe Insta? Dacă te mai uiți pe Insta la băieți, pe Insta trebuie să faci tu efectele tale, dar nu te uiți la băieți, așa că taci în gură. Hopa, am uitat ceva. Tipul, stai puțin, scuzați-mă. Tipul, scuze. Tipul 1, mama care l-a lăsat pe fiică să se uite la pe ce vrea pe Instagram. Adică am luat-o de la început, adică eu am luat-o de la început, scuzați-mă, hai, nu mai contează. Dacă te mai prind odată că te uiți la băieți, nu știu ce să fac. Hai, bine, nu o să mai mă uit. Și pleacă din camera mea. Nu am înțeles. Stai, ușor, ușor, Irina. Scuze. Mami, vreau să sărbători și eu Halloween cu prietena mea, Anisia. Ce să faci? Să sărbătorești și eu Halloween-ul. Păi de-abia septembrie, făi, Irina. Dar vreau și eu. Hai, măi, mamă, că mereu faci de fiecare dată așa. Irina a zis, de ce nu sărbătorim noi? Irina, am o veste. Ce veste? Să știi că mâine vine sora ta de la iubitul ei. A, deci pe sora mea o las să facă iubit. Pentru că tu ești mică. Mă duc la mine în cameră. Hai, du-te. Mă, dar gheoată mai e și mama. Mă uit. După o oră. Irina! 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 Ce mai vrei? Da, mamă, ce vrei? Hai cu mine până la magazin. La magazin! Hai odată. Dai puțin să încui ușa. Ce vrei? Hai la magazin. Să puțin. Nu, doamne. Hai aici, Irina. Bine, mă pun. Mami, dar vreau să mergem cu metrou. N-avem bani de metrouri. Bine. Da. Gata, Irina, în sfârșit că am parcat și noi parcarea. Irina, așteaptă-mă. Irina. Irina, hai să cumpărăm. Mă puși pe mine în cărucior? Irina, nu te mai prosti, Irina. Irina, nu te mai prosti, că tu ești mare, tu... Irina, tu mergi pe jos, Irina, tu ești mare, nu te mai prosti. Hai să luăm brioșe. De, nici nu-mi plac biscuiții și cu breșurile, sunt scârboase. Irina, mai fă prezenți în magazin și cumpăr. Nu, doamne, nu, mai bine nu. Trebuie să închid frigiderele, că alimentele astea cam uită. Da. Ce să iau? Coca-Cola, apă. Mami, vreau și o, mami, dar vreau și o energizan. Irina, e nebunit cu ăsta energizan. Vreau și eu, te rog.
Irina n-avem chef de toate postea, așa că lasă-mă în pace. Ce tot mă exagerezi pe mine? Pune mai bine energizantul ăla la loc și gata. Bine. Stați puțin că am uitat să închid și frigiderul. Da, hai la revedere. Hai, Irina. Bine, să merg. Mama care nu lasă cu nimic. Adică nu o lasă cu nimic pe fiică. Mami. Da, Eva, ce-i? Mami, vreau să mă duc cu prietena mea, Larisa, pe afară, mă lași? Eva, niciun caz, tu vrei să... Dar tu vrei să mori? Nu te las. Dar normal că nu. Te rog, mami, că nu m-am jucat de mult cu ea. Nu, Eva, în niciun caz, Eva, mai bine pleacă în camera ta. Nu prea mă lași. Păi nu te las pentru că o să mori. Dacă mergi cu prietenele tale, o să mori. Ba, nu e adevărat, mamă. Prietenele ei merge și nu pățește nimica. Ia taci în gură și pleacă în camera ta. Nu mă lași cu nimic. Păi da, de siguranță că mă lași, pentru că te prostești. Da, nu mă lași cu nimic, să știi. Nu știu cumva să o convin pe mama să mă lase. Hai, te rog, te implor. Nu. Te rog, mami, nu o să-i bagă seamă. Nu te las. Nu te las și punct, nu te las. Te rog. Nu, Eva, în niciun caz, nu. Te rog. Eva, de câte ori mă rogi că nici nu te las, nu te las. De câte ori spun, nu te las. De ce? Nu. Vreau să mă distrez. Dar poți să te distrezi și singur, nu doar cu prieteni, ai înțeles? Stați puțin. Vai. Eva. Ce? Acum tu plângi, văd. Ce? Eva, tu trebuie să înțelegi că e periculos să pleci singură. Nu. Dacă nu înțelege, asta este. Tipul 3. Mama vitregă. Ia să mă pieptăm și eu. Mami. Ce mai vrei, fă, Andreea? Ce vrei? Ce s-a întâmplat iară? Mamă. Ce? Nu te-am zis să nu ai voie să mergi pe undeva, dar ești tâmpită. Mamă, dar ce? Ia lasă-mă în pace și pleacă de aici. Ia pleacă. Că acum trebuie să mă întrez cu prietenele mele. Nu mă lași deloc în pace. Dar mamă, dar vreau să cu prietena mea, Ioana. Andreea, dar ți-am zis să mai ieși atâta. Ce tot de. Ia lasă-mă în pace. Andreea, nesuferită dracului. Mamă, dar de ce mă jur? Ce ți-am făcut? Ia lasă-mă în pace. Mai mie pleacă din viziunea mea. Ia lasă-mă în pace. Mamă, n-am vrut. Plângi cât o vrei. Mai plângi? Plângi mult? A? Așa-ți convine, că plângi. Ia lasă-mă în pace să mă înșur la o seara liniștită, că cu tine nu pot să fac nimic. Gata, uite, mamă, ce bedioasă sunt alea. N-am înțeles, de ce mama nu mă lasă? Mama, dar mă lași pe mine un minut să petrec timpul cu prietenele mele? No! Fai, tâmpita naibii, că tu ești o nenorocită. No, nu te las eu. Please. Nu te las eu. Ți-am zis de atâtea ori. Ia mai bine, pleacă de aici și lasă-mă în pace. Bine.
Acum și plângi, nu? Plângi, ha? Plângi cât o vrea. Oricum nu pasă. Tipul 4, mama care este foarte bună și e exagerată de bună, știți voi. Ce faci, Adina mea? Intră la mami să te pun. Ce faci? Bine, mami, am luat 10. Deșteapta mea. Gata, mamă, că Gata, nu prea îmi place. Mamă, nu mă iubești? Gata, că m-ai pupat-o, ajunge. Eu fără tine nu renunț, să știi. Mama, poți să-mi dai prietenele mele niște bani? Da, desigur că da. Da, desigur. Mulțumesc, mama. Și eu te iubesc, mama. Și eu, iubirea mea, e prește de mami niște bănuți de la ea, că te iubesc mult. Mulțumesc, mama. La revedere. La revedere. Oh, vai, scumpieta mea drăguță, sper să se întoarcă. La revedere, sper că te întorci. Mă întorc. Oh, vai. Dragilor, acesta este episodul nostru. Se numește tipuri de mame. Așa că vă pupăm și vă iubim. Pa! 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 Sper că v-a plăcut și luați și un subscribe. Pa!